Bună dimineața! Mi-am început dimineața cu o cafeluță. În sfârșit a ieșit soarele. După atâtea zile norate a ieșit soarele. Deci nu știu cum sunteți voi, dar eu abia aștept să vină primăvara. Probabil și din pricina că sunt zodia rac. Urăsc iarna, urăsc frigul. Aici vă arătam burtica mea la 16 săptămâni. Astăzi vă iau cu mine la a doua mea programare cu Moașa. Este asistenta care mă asistă pe tot parcursul sarcinii. Și am așteptat o lună de zile această programare, parcă aș vrea să-l văd pe bebe, să-l aud, nu știu ce o să se întâmple, vom vedea pentru că o să vă filmez pe tot parcursul acestei zile. Voiam să vă fac și un mic update, cum mă simt eu la 16 săptămâni, 4 luni de sarcină. Vreau să vă zic că mă simt foarte obosită, obosesc foarte repede, au început arsurile, am arsuri pe stomac. Și am început și să-l simt pe bebe, foarte puțin, dar îl simt cu piciorușele, un mic pâlpâit acolo, tot simt. Aici vă arătam dosarul meu, atunci când declar că ești însărcinat aici în Marea Britanie, îți dă acest dosar pe care trebuie să-l ai la fiecare întâlnire cu Moașa. Am plecat, aici așteptam să vină taxiul, pentru că cu mașina fac 7 minute, dar dacă iau busul fac 25. Și am zis să iau taxiul. Urăc spata aia care mi-a rămas de cafea pe bluză, dar nu mai m-am schimbat pentru că nu prea am haine largi, nu am cu ce să mă îmbrac în sarcină. Mi-am dat o comandă mare pe Shein, haine pentru femei însărcinate. Aici mă urcam în taxiu. Am ajuns și la spital, e prima dată când vin aici la spitalul acesta și am plecat către Moașă. Când m-am întors, am zis să profit puțin de vremea frumoasă și am luat busul. Am așteptat jumătate de oră să vină busul. Nu o să se mai întâmple asta, pentru că răbdarea mea are limite în sarcină. Nu prea mai am răbdare. Aici vă arătam desenul acesta frumos, cu ochii înlăcrimați, cum am fost și eu după ce am așteptat busul atâta timp. În sfârșit am urcat în bus și am pornit către casă. O să vă las și un mic update cum s-a petrecut programarea mea cu Moașa, cea de-a doua programare. Dacă vreți și interesează cum a fost prima programare și ce s-a petrecut la ea, puteți să-mi lăsați în comentarii și o să vă fac un mic vlog despre asta. Bună, dragilor! Am ajuns acasă și vreau să vă povestesc cum a decurs întâlnirea mea cu Moașa. Este cea de-a doua întâlnire pe care o avem. Prima întâlnire a fost la 8 săptămâni și acum a doua la 16 săptămâni și 5 zile. Următoarea mi s-a zis că o să fie la 26 de săptămâni, adică asta ar veni în martie. Mare lucru n-am făcut, nu prea se face mare lucru aici în Marea Britanie. Am avut un scan, al doilea scan l-am la 5 luni și întâlnirea cu Moașa doar discutăm. M-a întrebat dacă sunt bine, dacă totul decurge bine, dacă am dureri, care sunt schimbările și cam atât. Discuți ca și cum ai discuta cu o prietenă, nimic deosebit. Mi s-a luat tensiunea, am tensiune foarte bună, i-am spus cam ce mă deranjează, a zis că totul este normal, dacă am dureri să merg la spital sau ceva schimbări să merg la urgențe la spital. Cam asta este burtica mea, am obosit, am plecat pe jos, când m-am dus cu taxiul și când m-am întors pe jos până la stația de autobuz. Am obosit foarte tare. Acum o să-mi comand un McDonald's pentru că nu o să mai fac de mâncare. Astăzi e prea frumos afară, cred că o să ies să mă plimb. Și cam așa a decurs întâlnirea mea cu Moașa. Doar am vorbit, nu s-a întâmplat nimic altceva, analize de sânge nu mi-a luat. Mi-a luat doar o probă de urină. Totul e bine, chiar nu am de ce să-mi fac griji. Aici, în Marea Britanie, nu ai un doctor ginecolog pe care să te asiste pe tot parcursul sarcinii și ai decât o Moașă cu care atunci când te întâlnești doar discuți, te întreabă. Pot să zic că este și o parte bună într-un fel, că nu-ți faci atâtea ecografii, dar într-un fel aștepți 2 luni să se întâmple ceva, să te duci să vezi un doctor sau ceva și atunci când te duci și te întâlnești în sfârșit, vezi că nu prea se întâmplă nimic, nu-l vezi pe bebe, nu, nici măcar bătăile inimii nu-l auzi. Înainte cu fetița, când am născut acum 5 ani, atunci când aveam întâlnirea cu Moașa, avea un aparat micuț care mi-l punea pe burtă și îi auzeam bătăile inimii. Dar acum chiar nu s-a întâmplat nimic, deci a fost așa totul basic,
nu s-a întâmplat absolut nimic, doar am stat de vorbă, a făcut ea acolo ceva la calculator la un moment dat, nici nu mă mai băga în seamă. Și acum trebuie să mai aștept încă o lună de zile până la următorul scan, al doilea scan și ultimul. Nu o să mai am altul. Bine, dacă v-a plăcut vlogul meu și ce tot vorbesc aici, vă rog să-mi lăsați în comentarii și să-mi lăsați un follow, pentru că o să mai fac genul acesta de vloguri, când o să merg la moașă, cum decurge sarcina mea și cam atât. Vă pup!